frumos, dar fără folos. Societatea cotidiană tinde spre ranguri mai înalte. Omul fuge spre ceva mai frumos, spre ceva mai bun material. Și în fugă se încrucește cu zefilele noilor tehnologii. În care îi apare biblioteca. E ca o dumbravă frumoasă, plină de realizări. Cea mai importantă realizare este totuși cartea. Un rol psihologic, pedagogic, comunicativ, îi dezvoltă o lume fără limite, fără competitivizări. Imagina deci gândul că biblioteca de azi este lipsită de sete de a cunoaște. Tehnologia apare, se schimbă, dar biblioteca cu cartea tot rămâne. Nu voi uita nici când anii petrecuți cu cei mai fideli prieteni, bibliotecarul, masa și cartea. Aș spune că a închide o bibliotecă înseamnă a închide o biserică.